Am pus niște neveste în texte și-aș putea să dau nume, doar că nu vreau să mă sune. Nu-i la fel de frumos și bogat, dar poate să te îndrume. Ai te voiau să ai un job, eu voiam să ai o pasiune. A încetat să mai cadă, fiindcă voia clasicism, iar eu sunt artă de avantgardă. Totuși eu fumez trabucuri, el țigări de contrabandă. E vorba de nivel, aș fi vrut să-l minți măcar o dată. Știi și tu, copiii ăștia mă iubesc, fiindcă se regăsesc în ce trăiesc cu orice vers. Sau mereu la prima clasă, mă simt ca la 7 ani. Stele Michelin în Milan, de la ce, de la bani. Mama urăște că am făcut o carieră din a vorbi doar despre droguri și sex. Lasă-mă să-ți dau context, doar arăt cum e societatea. Pe de-o parte nu iau partea, pe de alta îi joc cartea. Dar cine are dreptatea? Ăsta-i genul de putere ce nu o dezvolți la sală. Totuși dacă vrei să dai randament, trebuie să doară. Nu dor destul, nu mă hidratez destul, nu mă relaxez destul, dar mă port de parcă totul-i cool. N-accept ce am în jur, nu-s eu de niște luni. Ce e mai rău, să hrănești sau să asculți prea multe guri? Nu pot să zic minciuni, ar însemna să o fac și pe album. Din moment ce trăiești, ce când, haide să vorbim mai mult. N-ai cum să acces faptul că avem propriul lane. Trebuie să fii antisemit la cât de mult nu ne vrei. Citește printre linii și planturi, atâtea de luat în calcul. 4 show-uri într-o săptămână, tu n-ai să mă vezi că o să mă dau un spectacol. Tot ce vrei să mă prinde, zici că e fică de Gabor, n-are martori. Îi trebuie un miracol, dă-mi un hotel pentru tot body count-ul, tot n-are destule paturi. Sunt aici cu aceiași oameni care au fost din prima zi. Câțiva au plecat, m-a apropiat de cei care-s real cu adevărat. Stai un fake, să stai un bec, sunt gata să sparg, sunt citit și citat, predicat, subiect încheiat.